Hei și bine am găsit la un episod de Bedwars, stai alături de Costel, dar este și el aici lângă mine și tu ceva. Salut! Noi să filmăm acum Bedwars. Da, știu ce. Alex, ai văzut gagica cu o armură? Adică fata cu armură? Și are armură de piele, bă. Păi așa-i skin ei, mă, și tu ai un skin. Da, el a favorit pe serverul ăsta, s-a jucat de foarte mult. Sau nu știu, a câștigat el niște opte. În fine. Păi nu, eu câștigam că am bătut. Poate că vă întrebați de ce nu mai am textura aia medievală. Fraților. S-a plictisit. Nu. Dacă când joc Bedwars, place să nu am textura. Pune-te pe aia cu Bedwars, aia șmecheră. Mai pun. Postura aia. Postură, frate, postură. Îmi place când te pui musculos. Nu știu, textura la armură, gata. Pe ce intrăm? Pe flacără? Pe ce? Flacără. Am intrat pe flacără și m-a dat într-un meci pe tine. Ai, dă pe carte. Sau stă că ne începe ei singuri? Nu. 30, 29, la fel. Ba, da, uite, ne arată aici, 29, da, n-am știut. Nu știut? Bravo! Sper ca s-ar putea să vedeți două videoclipuri aceleași, dar decupate, fraților, când și ce are. Poate. De uneori mi se oprește. Și mie. Salut! Unde ești, bă? Unde ești? Eu nu te văd. Uite-mă spatele tău. Bă, și tu ai armură de piele. Ce faci cu 199? Fain. Hai să... Unde? Am început. Eu sunt cu Costel 999 în echipă și cu încă o fată. Cu gagică. Gagică. Bă, mamă, e mapă de aia scurtă, aia preferata mea cu stică. Și eu. Mie preferata mea. Stați un pic, fraților, cam pic de lag. Alex, tu te ocupi de... Cum se numește? De apărarea patului. Da, măi, ce faci? Tu ești locul și apără patul. Lasă că gagica asta se ocupă. Ui. Da, fata, cum o cheamă? O cheamă Skyers, fraților. Se pare că nu este noi din România. Bă, ce faci, bă? Asta e că nu știu. Cred că e bă. O să pun un pic de pauză. Bine, băule. Și am revenit. Scuzați pentru că am pus pauză, dar mi-e frică să nu mi se blocheze, fraților. Că pe aproape. Uneori mi se blochează. Sau mi se oprește filmarea și trebuie să încep iar de la început. Deja o echipă în centru. Efectiv, fraților, nu mi-arată ca în sabie. Bă, Costel. Ce? Am sabie în mână, ia să că vine la tine. Să arată că ai pun. Aici? Acum am sabie? Nu. Urmez să dau în tine. Bă, o echipă mea la noi. O să câștigăm meciul, frate. Faceți videoclip. Stai bă că vine cineva la noi. Vine cineva la noi. Ula proștii ăia vine la noi. Stai bă că fac o cărare să mergem la ei. Am lag, frate, și tu sport, frate meu, lag. Stai bă că mă duc la ăia că mă enervează că vine la noi numai să merg. Ai, frate, ce s-a întâmplat? Cât de prost să fii? Cine? Tu ce naiba faci cu blocuri în pom? Ui, vine un nebun la noi și mă duc la aia să-l bat. Vezi? Ți-am zis eu. Acum, vreau să stai acolo în pom. Cocoțat. Însă și fraților. Ce? Un om murit. Tu nu ți-ai pus sabia, băule. Gania asta nu și-a pus sabia asta, o să dat. Bă, dă și mie că tu ai două. Am una, bă. Lasă fata. Băi, Am una, bă, dau am lag. plecat mai departe. Decât trebuie. Și acum am mai departe. Bă, acum am frică. Să mă duc? Vine careva? Nu, bă, da. Bă, stai că nu mi-am la mâncare. Eu mă duc să stric acolo că mă enervează. Frate, să-mi pun și eu turnăcopul. Ăia verzi, pe le stric cărarea. Mă enervează. Te-a omorât? Nu cred. Nu, nu mă pe mine. Dar atunci pe cine a omorât? Nu, pe mine nu. Bă, n-ai fost Eu acum mă duc la ăla. Mă duc la ăla. Hai, bă, băule. Sunt spatele. Am căști. Ce-ai mult? Te Bă, bat? are un... Pe aia mă duceam și eu să iau una. Să stric blocurile. Deci... Stric becul. Nu, bă, nu le strica. Bine, bă.
Bă, mie mi-e frică de aici. Hai, bă. Ia tu mă aurul. Mă duc să le stric Oreo, nimeni nu mai vine. Mă, fugi și sparge-le pat. Fugi. Da, păi ești prost. Bine, bă, unde la echipa? Cu stele în spatele tău. Îl bat acum. A murit. Încă. Botul. Hai. L-a murit pe veci. A murit pe veci. Bă, care ne spar patul? Ăla. Bă, Aaaa, și-a murit. bă, tu ți-ai zis că stai la bază. Nu, ți-am zis, No, hai înapoi la portal. Bă, dar mie nu mai mi-apare flăcările, ție? Nici mie nu mai arată nimic. Ție? Știu, așa îmi face. Dacă pierd, nu mai arată. Pe ce ești? Pe ce? Primul? Pe bun! Pe ce să fiu? Pe căcat. Nu mă, hai, că degeaba. Nu știu când te-au băgat. Când m-a băgat. Și o să pun pauză să ne vedem. Hei și bine v-am găsit. Ești băiat. Asta ți apare mă. Uitați-l pe Costel. Este o fată, este un caracter de Steve. De Alex. Da, știu că mi-am cheamă tot Alex, dar mă cheamă M-a băgat din Alexandru. greșeală, gagică. M-a băgat fată, el zice la fată gagică. Nu mai mă să intrăm în portal, nu? Bă. Bă, ăsta aici. Chiar să vreau să văd și eu ce e ăsta. Nu mă da pe el, că e de la de aventură. Ce frate, nu știu ce update-ul ăsta nou. Păi de ăla, hai mă, la o luptă, E facem. biat ăsta. Deci acum suntem pe survival game, sunt... Yes, VIP. Nu ești VIP, nu ești VIP. Trebuie să văd la tine, tu nu ești VIP. Nu. Deci mă cădeac, eu întotdeauna vreau să zbor. Pe flacără. Mă pe populu. M-a băgat. Hai repede, bă, că mai strâns 10 de secunde. Te băgălesc. O să pot să ne vedem când va începe. Ascult, dar noi trebuie să plecăm până la magazin, o să ne punem data viitoare, papa, nu uitați de like și subscribe să vă abonați.